Bună seara! În emisiunea de astăzi avem invitată specială pe doamna noastră profesoară de psihologie, Loca Mihaela. Bună seara! Vă mulțumim că ne-ați acceptat invitația. Cu plăcere! Și vă rugăm să faceți o scurtă prezentare a dumneavoastră. Păi, sunt profesor consilier de peste 15 ani. Anul acesta m-am transferat la voi la liceu. Sunt acum titular. Mă găsește toată lumea care are nevoie de mine, în internat la etajul 1, a doua cameră pe stânga. Și știi că consilier școlar ați întâlnit în diferite situații sau au devenit acele situații mai multe de când a început pandemia? Au fost, să zic așa, în număr constant. La început, în primii ani, când am început ca și consilier, copiii erau puțin reticenți. Odată cu trecerea timpului au început să vină din ce în ce mai mulți. A devenit un obicei. Știu că atunci când au probleme mă găsesc acolo. Și la voi în liceu este fix aceeași situație. În fiecare zi vin din ce în ce mai mulți. A devenit din ce în ce mai comun acest fenomen, să-i spunem, cu psihologia la copii. Tu de la psiholog vezi, vorbește cu cineva, e din ce în ce mai comun și asta cred că este chiar foarte bine pentru un copil să vorbească cu cineva, pentru că mulți nu au cu cine să vorbească și chiar cred că este un beneficiu al societății. Sigur că da. Și vin elevii la dumneavoastră pentru că consideră că nu au pe cine altcineva să întrebe, un prieten sau un membru al familiei, sau au nevoie de ajutor de la un profesionist? Au, evident, un ajutor de la un profesionist, dar și pentru că, din cauza subiectivismului cu care părinții își tratează copiii, foarte greu pot fi obiectivi, din cauza reacțiilor pe care le au uneori, copiii preferă să vină la cineva care să-i susțină, să nu-i certe, să-i asculte, să aibă răbdare. De obicei, părinții au diferite reacții, care sunt din frică, e adevărat, dar care îi îndepărtează pe copii. Atunci mai bine vin la cabinetul școlar. Și majoritatea problemelor întâlnite de copii cu care vin la dumneavoastră, care sunt de când a început pandemia? Majoritatea problemelor se învârte în jurul stimei de sine, au diverse nelămuriri în ceea ce privește ce își doresc ei pentru viitor, cum să reacționeze în diferite situații și așa mai departe. Din ce în ce mai diverse. Și pandemia, cum a afectat copiii și adolescenții de peste tot? Pandemia nu numai că e afectată, îi afectează în continuare. Un obicei se instalează în decurs de 66 de zile. Pandemia ține deja de 2 ani. Cred că mai avem foarte puțin și se fac 2 ani, deci vorbim de peste 700 de zile. Iar ca să renunți la un obicei, ai nevoie de cel puțin 6 luni. Iar în astea 6 luni de zile, ai nevoie de motivație, ai nevoie de energie, ca adolescent sau ca preadolescent, și ai nevoie mai ales să te susțină cineva apropiat, un adult care să fie aproape de tine. Știu că în pandemie a fost problema aceea cu mediul social, că nu am avut cum să interacționăm unii cu alții și a trebuit să folosim rețelele de socializare și asta ne-a făcut puțin mai antisociali, să spunem așa. Nu mai avem... Nu ne găsim cuvintele uneori. Suntem mai timizi unii dintre noi. Știu că după pandemie mulți prieteni ei mei au devenit din ce în ce mai retrași, mai... Unii dintre ei au dezvoltat depresie și asta e iar un lucru foarte rău, să-i spunem așa. Ne-a afectat destul de rău pandemia, ca să-i spunem așa. Da, și care era întrebarea? Adică, cum ar putea mediul... Cum am putea să interacționăm mai bine acum, că s-a mai
Păi, înainte de pandemie, adolescenții oricum petreceau mult timp pe rețelele de socializare, acum și mai mult. Și asta îi face cumva să nu trăiască în realitate. Ori în realitate noi probăm ceea ce simțim înăuntru nostru. Aveți nevoie, toată lumea are și noi adulții, dar mai ales voi, aveți nevoie să ieșiți mai mult, să desfășurați activități în grup, să aveți anumite hobby-uri pe care să le dezvoltați împreună, chiar și un grup de 2-3 persoane, dar pe care să-l schimbați constant, în așa fel încât să păstrăm și regulile, să nu ne îmbolnăvim sau să ne ferim de treaba asta, să respectăm și regulile, dar să aveți și ocazia să interacționați între voi. Poate lucrurile pe care le făceau anterior foștii adolescenți care sunt adulți acum, să coaseți împreună, de exemplu, poate să pară ceva dubios pentru voi, dar e un lucru relaxant, sau să rugați pe cineva, chiar un adult, o mamă, o bunică, să vă învețe să împletiți, să croșetați, sunt lucruri care vă relaxează, vă simțiți apropiați, faceți lucruri împreună, începeți să interacționați, să vorbiți și în felul ăsta mai reducem teama asta de a intra în contact cu ceilalți. Începem să ne exersăm abilitățile astea sociale de care avem atâta nevoie, că până la urmă viața reală se va desfășura în realitate, nu pe rețelele de socializare. Mai e foarte puțin și o să fiți adulți. Și cum putem să ne dăm un sentiment de siguranță când știm că ieșim din casă și putem să ne îmbolnăvim în orice moment? Da, asta e adevărat. Nu prea avem cum să încolim treaba asta. Sentimentul de siguranță este să ne luăm măsurile necesare, atât cât se poate. Să avem grijă la măsurile de siguranță, dar să avem grijă și la la alimentație, la regimul de somn, în așa fel încât imunitatea noastră să fie în regulă și pe undeva să vedem cum am putea face față în cazul în care ne îmbolnăvim, pentru că, din păcate, nu putem să o ocolim la nesfârșit. Adică, până la urmă, și lucrurile astea fac parte din viața noastră. Trebuie să învățăm cum să dăm piept cu ele și cum să le depășim. Și de ce am devenit mai leneși decât în pandemia? Da, cum ziceam mai devreme, un obicei se instalează în 66 de zile, acum depinde. Unii zic și de un interval mergând între 18 și 254 de zile. În primul rând că nu mai e intervalul ăla în care mă pregătesc pentru școală, mă trezesc o oră mai devreme, vă treziți mai târziu cu 5 sau cu 10 minute înainte de a începe ora. Orele au fost mai relaxate și din cauza modalității în care s-a înțeles să trecem, cel puțin din partea educatorilor, a învățătorilor, a profesorilor, peste treaba asta, și atunci lucrurile au fost mai relaxate din punct de vedere al procesului de învățământ. Din pricina modalităților de a vă scoate voi în anumite situații, a avea cartea lângă mine când răspund și așa mai departe, și atunci n-ați mai fost obișnuiți să învățați, n-ați mai fost obișnuiți să depuneți același efort intelectual pe care îl depuneați în urmă cu 2 ani de zile. Și atunci, sigur că timp de peste 700 de zile, voi ați fost învățați să nu mai depuneți același efort intelectual. Cumva v-ați pierdut abilitatea de a vă ține ritmul. Iar acum e greu să ne apucăm brusc, dintr-o dată. E nevoie de efort, e nevoie să vă susțină deopotrivă familia și deopotrivă cadrele didactice și să avem toată lumea să aibă înțelegere că nu o să se întâmple de pe o zi pe alta. Da, a fost acea schimbare bruscă de la normal la ceva ce noi nu am mai văzut până acum, școală online, învățat de acasă. La fel a fost și pentru noi. A fost ceva foarte
și plus așa să treacă de la se închide școala mâine și după aia nu mai dăm drumul câteva luni. A fost și atunci, pentru noi a fost înainte. Da, mai ales înainte de examen de a opta și ne-am plafonat puțin, ca să spunem așa, și înainte. N-am mai învățat așa mult, lasă că ajungem noi la școală și... Exact. E nevoie de antrenament. Da. Și cum am putea să ne obișnuim cu ritmul acesta? O zi, o săptămână facem online, o săptămână fizic, ne anunță cu câteva ore înainte uneori că facem online sau fizic. Da, acum cu învățatul online deja aveți o experiență de 2 ani de zile. Poate că deja a devenit, nu mai e ceva atât de nou. Faptul că ne ducem în online, ne ducem pentru siguranța noastră, nimeni nu se bucură. Începând de la profesor și terminând cu elevii, sau cel puțin asta e speranța mea, că nu se bucură elevii, se trec în online. Eu aș zice că ar trebui să... Pentru că avem la îndemână un mijloc extraordinar, care e sportul, în a ne menține un pic energia ridicată și în toate activitățile pe care le facem. Am putea să reducem din efectele astea dacă ne-am găsi și alte preocupări care să ne bucure, dar să ținem cont, în primul rând, să facem mișcare în fiecare zi. Cum ne afectează faptul că nu mai putem să interacționăm atât de mult cu persoane de vârsta noastră, cum interacționăm înainte? Păi, din păcate, începe să se instaleze depresia la adolescenți, care depresie care arată altfel decât la vârsta adultă. Și, din fericire, există psihologi școlari, există interes și din partea cadrelor didactice în ultima perioadă, în așa fel încât să organizeze activități. Au fost deja, anul ăsta au fost mai multe activități decât anul trecut și acum 2 ani în școală. Și voi le știți, au fost Let's Do It, care a scos copiii afară. Au fost activitățile cu ce am strâns noi, legume, fructe și alimente și chestii de-astea de uz personal și am fost și le-am împărțit. Sunt și se mai fac o groază de activități. Astea sunt cele de care m-am ocupat eu, dar sunt și altele făcute de alți profesori și care ajută copiii. Și având în vedere că foarte multă lume oricum nu consideră că s-ar apuca să coasă, chiar dacă e plictiseală mare în pandemie, cum ar putea să-și diversifice activitățile să fie cât mai sprijiniți să facă lucruri normale, chiar dacă nu este posibil? Păi, cum spuneam și mai devreme, în grupuri v-ați putea, de exemplu, vă strângeți la școală și în timpul orii de dirigenție fiecare ar putea să vină cu câte o idee și fiecare ar putea să exemplifice un anumit lucru. Sunt o groază de lucruri care pot fi făcute, de la cusut, împletit, croșetat, pictat pe pietre, desenat mandale, colorat, o groază de alte chestii. Voi aveți o grămadă de idei și e bine să le împărtășiți unii cu ceilalți. Și cum putem fi afectați de faptul că noi nu mai putem să plecăm în anumite destinații când dorim și mai ales unde dorim, pentru că foarte multe granițe s-au închis, că vai că e cu cod roșu sau cum era... Păi, au început să se deschidă, asta e vestea bună. Cred că ar trebui să învățăm cum să gestionăm situațiile de felul ăsta. Nu putem să le ocolim și nici nu putem să le privim ca pe un zid și să ne oprească, de exemplu, din a visa. Aș putea să văd prin intermediul internetului diferite destinații, să mă duc acolo unde pot, să descoper lucruri pe care nu le știu încă chiar în orașul meu, să descoper localități în care n-am mai fost până acum și acolo unde pot să mă duc și, din fericire, astăzi se poate, acum se poate. Și să învățăm să avem răbdare. Nu putem să ocolim
situațiile de felul ăsta. Da, să sperăm că nu o să mai fie o perioadă ca aceea când a trebuit să stăm doar în casă. Cred că pentru copiii de la care stau la bloc a fost cel mai rău să fie închiși 24/7 într-o cutie de chibrit, ca să zicem așa. Da, din fericire a fost o singură perioadă de felul ăsta. Să sperăm că nu mai se întoarce. Și cum putem să ne simțim mai bine dacă din cauza pandemiei chiar nu putem să participăm la diferite evenimente, hobby-uri, activități cu persoane vârstă noastre sau pur și simplu ieșiri normale? Ce alternative mai avem? Alternative ar mai fi, știu că voi aveți o aplicație care se numește Discord. Da. Și pe care puteți, în afară de discuții, să ascultați fiecare, să ascultați în grup anumite melodii. Să vedem filme, da. Să vedeți filme, să comentați, adică nu doar să ascultați și atât, să comentați între voi. Puteți face diverse provocări, să răspundeți la provocări, cum mă îmbrăcați chiar dacă nu mă duc la școală și așa mai departe. Da, așa am ajuns în fiecare zi când stăteam în online, îmi pregăteam un outfit, azi mă îmbrac așa, chiar dacă nu mă vedea nimeni, că dacă nu, toată clasa stă cu camerele închise, nu pot să o pornesc eu, pentru că după aia o să-mi sară toți în cap că, de ce? Că după aia ne pune și pe noi, adică da. Poate era o idee bună să o distribui ca fotografie pe grupul de WhatsApp. Eu m-am îmbrăcat așa, voi cum v-ați îmbrăcat? Da, ar fi o idee când mai suntem în online să... Da. Din fericire, voi sunteți la vârsta la care imaginația e până la cer și trebuie să o folosiți. Și cum poate mediul online să înlocuiască mediul fizic? Adică nu poate să fie niciodată la fel. Păi nu poate să-l înlocuiască. Cel mult să vină cu puține chestii ajutătoare, în așa fel încât să stingă impresia de online și să dea impresia de fizic. Cred că la asta te referi. Da. Prin fotografii, prin filmulețe, există niște filmulețe interesante pe Netflix. Headspace se numesc. Sunt diferite modalități de a te concentra, a te ajuta, a te regăsi pe tine, cu tine. Puteți încerca meditații scurte, 10-15 minute, pentru că asta nu doar că vă relaxează și vă ajută, dar vă pregătește pentru următoarea perioadă, cea în care, având învățat fie pentru teze, fie pentru examene și așa mai departe. Adică sunt soluții ajutătoare și la online. Au fost și lucruri mai puțin plăcute, dar au fost și lucruri care ne-au ajutat. Am învățat că putem, de exemplu, să facem o consiliere online, lucruri la care nu ne-am fi gândit până acum, să ținem conferințe online și așa mai departe. Adică sunt și beneficii. Da, sau la ore, profesorul poate distribui un videoclip, să-l proiecteze pe ecran, să-l partajeze și să-l discutăm după aceea, ceea ce la oră nu prea se putea. În general, înainte nu... Da, la oră trebuia să vorbești înainte, să fie toți profesori de acord că sala unde ai videoproiector este liberă și... De aia mi-am cumpărat eu de curând videoproiector. Cel mai bine. Așa. Da. Și... Cum am putea să ne sprijinim noi unii pe alții? Aici e nevoie de exercițiu și e nevoie să aveți alături pe cineva care să vă sprijine în demersul ăsta. Pentru că la vârsta asta voi sunteți foarte critici. Sunteți foarte critici și cu voi, dar sunteți foarte critici și cu ceilalți. Apropo de bullying și de violență. Știu că mă întrebai marți seara când am vorbit despre treaba asta. E nevoie de mult exercițiu. E nevoie să fie cineva alături de voi, pentru că lucrurile nu stau așa cum ar trebui. Noi exersăm în familie ni se predă empatia.
atunci când părinții înțeleg să facă treaba asta și după aia voi exersați în afară, fie că e în grupul de prieteni, fie că e la școală. Uneori nu știți să faceți asta, uneori nu aveți exercițiul empatiei, pentru că sunteți la vârsta la care albul este alb și negru este negru și nu există nuanțe de gri. Vă vine greu să faceți, să aveți înțelegere pentru celălalt, sunt lucruri care se învață. Se învață, se pot învăța la orele de dirigenție, se pot învăța prin diferite programe. Important este să începeți de la voi. Dacă începeți de la voi, să fiți mai buni voi cu voi, mai îngăduitori, mai permisivi, să nu fiți așa de critici, după aia puteți extinde în grup. Și puteți să începeți cu prietenul cel mai bun, prietena cea mai bună. Și sunt tot felul de activități pe care le puteți face împreună. Să începeți cu a fi recunoscător pentru... Astea sunt niște exerciții pe care pot să le fac și eu cu mine. Îmi propun în fiecare zi să fiu recunoscătoare pentru 3 lucruri pe care le-am întâlnit în drumul de acasă până la școală sau de acasă până la serviciu. Sunt recunoscătoare că m-am trezit în dimineața asta și n-am nimic și pot să mă duc la școală. Sunt recunoscătoare că merge chiuveta și nu s-a înfundat. Că sunt și cazuri de astea și ești profund nefericit. Sunt recunoscătoare că sunt nori pe cer sau nu sunt nori pe cer și așa mai departe. Și după aia să încerc să-mi propun, să observ la prieteni, la colegii și să încep să fac complimente. Când ați făcut voi ultimul compliment cuiva, de exemplu? Aseară, ieri. Da? Da. Cui? Prietenelor mele cu care am ieșit. Am ieșit cu niște colegi. Bun, ăsta e un început bun, înseamnă că știți cum să o faceți. Păi ne jucam un fel de joc în care oricum ne complimentam. Da. A, trebuia să joc, dar în clasă, în clasă la voi. Când ați făcut ultimul compliment? Nu colegii de bancă sau prietenului cel mai bun? Da, de obicei în fiecare zi mie îmi place să văd anumite chestii la persoane care sunt frumoase sau îmi plac mie și n-am nicio jenă să le spun că... Celor care nu-ți plac. Acolo e exercițiu. Păi, atunci depinde că unii se supără și nu vreau să-i supăr, dar... Da, poți să încerci. Da, poți să încerc, dar... Că putem să și greșim, nu zice nimeni că e interzis să greșim. Da, dar de obicei îmi place să fiu pozitivă și să nu... Le zic, dar subtil, nu să... Aveți frica asta de experiențe neplăcute. Experiențele neplăcute vă pot învăța foarte multe lucruri. Nu trebuie să vă feriți de ele. E firesc să greșești. E firesc să o dai în bară. E firesc să te împiedici, să intri într-un stâlp și așa mai departe. Nu sunt niște chestii care țin de o altă planetă. Învățăm din ele, ne distrăm. Nu e nimic rău una face greșeli la un moment dat. Din contră, sunt chiar benefice. Pentru că părinții, de exemplu, au tendința asta de a-și feri foarte mult copiii de fel de fel de experiențe neplăcute, crezând că asta e un lucru extraordinar pe care îl fac ei ca părinți. În realitate, își învață copiii cum să treacă peste chestii dintre astea neplăcute. Ca exemplu, săptămâna asta știți că a fost puțin mai frig în școală, da. Dar nici de nestat așa, adică n-au fost surțuri în clase, nu a fost minus și așa mai departe, a fost un pic mai răcoare. Au fost părinți, am avut chiar eu la mine în clasă un părinte care și-a luat copilul acasă, pentru că a fost prea frig. Și e adevărat că n-a fost cald să stăm în tricou, cum eram obișnuiți în anii anteriori. Ceea ce mie iarna, sincer, nu mi se pare un lucru extraordinar să stau în tricou. Să rămânem în limitele realității. Ori treaba asta nu cred că ajută copilul. La fiecare, la cel mai mic semn de neplăcere, îl iau acasă să-l ocrotesc. Cum o să facă el față greutăților? Ce o să se întâmple peste 3 ani când o să plece la facultate? Sau peste 2 sau peste 1? Cum o să facă față? Pentru că, din păcate, ei n-apucă să exerseze cum să fac față unui
un lucru care nu neapărat îmi este plăcut. Și atunci când ies în afară și când sunt într-un alt oraș, fără mama și fără tata lângă mine, cum mă descurc? E lumea rea? Sunt priceput? E ceva în neregulă cu mine? Astea sunt chestii care li se întâmplă oamenilor normali, în realitatea normală. Da, anumiți copii sunt, cum ați zis și dumneavoastră, știu și eu exemple de copii care au fost mult prea ocrotiți de părinți și nu se descurcă mai deloc în lumea reală. Da, nu e vorba că nu se descurcă. Eu, ca psiholog, mă gândesc doar la faptul că suferă. Nu se descurcă, dar e vorba de suferință, e vorba despre ce crede. Este exact ca trecerea aceasta noastră de la viața normală la pandemie, o să treacă din asta cu părinții, a fi foarte ținut în puf în lumea reală, unde nu prea... Nu știi ce să faci, dar da. Foarte bună comparație. Așa este. Ești confuzat, nu știi ce să faci. Poți avea și întrebări personale. Nu mai ai nicio întrebare pe acolo? Mai am, cum, chiar că ați menționat și de părinți, cum ar putea părinții să-și ajute copiii în aceste timpuri? Petrecând mai mult timp cu ei. Fiind mai atenți, fiind orientați mai degrabă către a asculta și a-și ține sfaturile închise în gură. Pentru că cel mai adesea părinții se gândesc că dacă își sfătuiesc copiii, dacă le țin lungi discursuri despre ce ar trebui să facă și cum ar trebui să se poarte, ținta nu este aia pe care și-o doresc ei. Efectul, de fapt, nu ținta. Efectul nu e ăla pe care și-l doresc ei. Un adolescent nu are timp să stea, să asculte. Nu are răbdare. Nu are răbdare nu pentru că nu vrea sau e un copil rău, ci pentru că caracteristicile vârstei nu-i permit să facă treaba asta. Să-mi ascult mai mult copilul, să stau mai mult cu el, să-l las eventual să bată câmpii. El o să prindă curaj și o să-mi povestească lucruri față de situația în care eu îl atenționez, îi spun că nu e bine, că nu știu ce, și semnalul este că nimic din ce fac eu ca adolescent nu e bun și atunci de ce să-ți mai zic ție ca părinte? Mă orientez către grupul de prieteni. Acolo sunt validat, acolo sunt ascultat, sunt înțeles, sunt luat în seamă. Activități de făcut, părinți împreună cu copiii, tații cu băieții, tații cu fetele lor, fetele cu mamele și așa mai departe. Timpul petrecut în familie, făcut activități împreună. Nu ne uităm împreună ca familie la un film, că aia nu este activitate. Nu beneficiez, nu e contact între mine și celălalt. Petrecut timp, făcut ceva împreună, ceva ce n-am mai făcut niciodată. Ne distrăm, aflăm lucruri unii despre ceilalți. Învățăm să-i privim pe părinți ca pe niște oameni care uneori mai greșesc, pentru că e normal să greșești. Și atunci și eu, ca și copil, învăț cum să depășesc situații. E normal că și mama, de obicei părinții se prezintă într-o lumină impecabilă. Am fost cu minte, am învățat foarte bine, nu prea sunt așa niște lucruri extraordinare, că mai bine povestește cum ai trecut peste o perioadă grea din viața ta, că mă ajută mai mult. Aș avea o întrebare, am avut-o pentru un eseu la o culegere de Cambridge. Diferența dintre părinții foarte stricți și părinții foarte permisivi, care ar fi asupra unui copil? E puțin derivat de la subiect, dar... Diferențe, cât te referi mai degrabă la efectele pe care le are. Se spune că nu există părinte perfect. Și a apărut un soi de glumă pe treaba asta, că există părintele perfect, dar n-a avut încă copii. Diferența dintre efectul pe care îl are un părinte foarte strict și un părinte care este foarte permisiv, efectele sunt dezastruoase în ambele cazuri.
un părinte care impune foarte multe reguli copilului, va ajunge să fie, respectivul copil va ajunge să fie un adult căruia să-i fie frică să încerce lucruri noi, să-i fie teamă să iasă din pătrățica lui, să-i fie teamă să se bucure de viață, că de fapt despre asta vorbim. Iar în partea cealaltă sunt copiii care se vor, nu își vor găsi locul sau își vor găsi locul foarte greu într-un grup, în societate, pentru că eu dacă sunt părinte permisiv, copilul meu nu are nicio limită, el se poate duce și se poate zburda pe oriunde, ori în momentul în care intru în viața reală, ca adult, și constat că acolo, de fapt, sunt niște limite, nu pot să fac chiar ce vreau eu, lumea nu se învârte în jurul meu și atunci ajung să fiu izolat. Nimeni nu vrea pe cineva care are întotdeauna dreptate lângă el, care totdeauna are ceva important de spus și ceilalți nu, și ajung să fie izolați și nu înțeleg de ce, că nu, fiecare trăind în modelul lui, nu are cunoștință de ce se întâmplă, nu am cunoștință de puncte de vedere diferite și nu am acces la ele, nu doar că nu am acces la ele, nu știu că există. Și cred că lumea este bună așa cum am văzut-o eu, pentru că dacă mama și tata, eu am crescut în anii în care mă formez cel mai mult și mă formez cel mai profund, sunt anii ăștia pe care îi petrec în familie, de când mă nasc și până când plec de acasă. Și dacă eu învăț că așa sunt lucrurile, aplic afară și aplic într-un mod neadecvat, ca să fiu elegantă și să nu zic da, altceva. Știu că se spune că părinții stricți cresc copiii experți în minciuni, pentru că o să ascundă foarte multe chestii. Da, aici depinde foarte mult de personalitatea copilului. Dacă este un copil cu un caracter mai sensibil, nu va avea curaj să încerce lucruri. Dacă este un copil cu caracter tare, va învăța să mintă, va învăța să ascundă. Deci niciuna dintre acestea nu este bună. Trebuie cumva combinate. Sigur că da. Trebuie să vorbește despre stilul democratic al părintelui, cea în care luăm împreună de comun acord niște hotărâri, niște decizii. Ce consecințe crezi că ar fi bune să le suporți în caz că eu îți spun să vii acasă la 12 și tu vii la ora 2, de exemplu, și discut cu copilul împreună, nu-i interzic, nu mai pleci, nu mai faci 2 săptămâni, îți iau telefonul, nu reușesc nimic așa ca părinte. Decât cel mult copilul tace, eu trăiesc cu impresia că a înțeles, în realitate copilul ori se înverșunează și mai tare împotriva ta, ori învață să mintă, nu iese nimic bun de aici. Și cum am putea să ne pretinim cu persoane care, de exemplu, au acea mentalitate că vai, e vaccinat, nu pot să stau cu el, că e cipat sau că... Sau invers. Invers. Nu, n-am înțeles foarte bine. Anumiți oameni sunt împotriva vaccinului și... Și cum să relaționezi cu persoanele astea? Da. Păi, cel mai bine să-mi fac cunoscute limitele... Trebuie să mă așez în niște limite ale mele personale. Și mie mi-a fost greu să, ca adult, să relaționez cu anumite persoane care erau foarte invazive vis-a-vis de vaccin. Eu m-am vaccinat cu toate cele 3 doze. Am fost convinsă că așa e bine. De fapt, asta a fost concluzia finală, că așa e bine și că trebuie să mă vaccinez. Sigur că am avut și eu temeri, mi-au trecut și mie prin cap tot felul de lucruri, cum că nu sunt suficient de bine gândite vaccinurile, că n-a trecut destul timp, că ar putea fi și efecte adverse și așa mai departe. Nu m-am gândit că îmi bagă cineva un chip, că e prea futuristă treaba cu băgatul de chip, dar până la urmă m-am gândit că eu nu sunt specialistă în medicină, nu știu nimic despre asta și atunci aș face bine să nu contrazic pe cel care se pricepe. Și atunci putem să impunem noi limite, cu cine se poate.
cu cine nu se poate și insistă să mă convingă că a te vaccina sau a purta mască e o tâmpenie, uite, hai să vorbim despre alte lucruri, hai să lăsăm subiectul ăsta așa, pentru că eu am părerea mea, tu ai părerea ta și eu nu încerc să te conving pe tine, ca atare nici tu nu poți să mă convingi pe mine. Și atunci, pentru că e un subiect asupra căruia nu cădem de acord, hai să vorbim mai bine despre croșetat, să zicem. Sau despre machiat, sau despre cum ne îmbrăcăm mâine și să lăsăm asta așa, nu? Ne respectăm părerea unuia celuilalt. Nu. S-ar putea ca și aia să aibă dreptatea lor, da? Uneori sunt discuțiile astea și în familie, adică unul poate fi pro-vaccin și celălalt poate fi anti-vaccin. Mai nasol acolo. Da. Da, e... Acolo se lasă cu război. Interstelar. Da. Și dacă în familie, de exemplu, copilul vrea să se vaccineze și părinții nu o lasă, cum s-ar putea face, dacă se poate? Păi, probabil că depinde și de vârsta pe care o are copilul. Nu prea sunt lucruri de făcut dacă adulții, dacă părinții nu doresc treaba asta. Să aștepte să facă 18 ani copilul și să se vaccineze. Bine ar fi să încerce să aibă un anume dialog cu părintele, numai că din pricina vârstei cam greu să-ți convingi părinții. Da. Pot să mă duc la dirigintă sau la învățătoare și să o rog să mă ajute în sensul ăsta, dar probabil că, realistic vorbind, șansele de succes sunt mici. Și eu, ca orice persoană, am fost afectată în ultimii 2 ani foarte mult, dar pe dumneavoastră cum v-a afectat pandemia? Păi, n-a fost o ca pentru toată lumea, pentru că și psihologii sunt oameni normali, nu sunt super oameni. Am fost la început destul de speriată, pentru că nu știam nimic despre treaba asta. Nu știam în ce fel m-ar putea afecta în caz că m-aș infecta. Mama mea este în vârstă, mi-a fost teamă pentru ea, sora mea lucrează în spital, mi-a fost teamă pentru ea. N-am avut de făcut ceva decât să mă înarmez cu răbdare, să mă încurajez singură, să văd care sunt modalitățile prin care aș putea ieși din starea asta de frică și să văd cum îi pot ajuta pe ceilalți. Și m-am agățat de treaba asta și lucrurile au început să se rezolve de la sine. Acum deja nu mai mi-e teamă că o să mă îmbolnăvesc. Dacă o să mă îmbolnăvesc, asta eu, să văd cum trec peste. N-am cum să evit și nici să stau cu frica. Știți povestea cu drogul de sare, nu? Da. Deci n-are rost să rămânem în poziția asta. Până la urmă, viața trebuie traversată. Traversăm dintr-o parte într-alta. Asta este. Trebuie să avem curaj. Dar da, dacă mă întreb, și mie mi-a fost frică. Tuturor cred că ne-a fost frică. Și cel puțin la început, când nu se știa mai nimic. Exact, că nu se știa. Na, și acum lucrurile nu sunt, nu arată așa, cum să zic, îmbucurător. Eu personal am ajuns la concluzia că e un soi de ruletă rusească. Pe fiecare ne afectează în mod diferit, chiar dacă este vorba despre aceeași boală. Nu ne rămâne decât să începem să fim mai atenți la noi, să lucrăm la psihic. Se pare că cei care stau bine cu psihicul au avut și imunitatea ridicată. Și atunci au trecut mai ușor prin boală. Mai grav este pentru persoanele care și-au pierdut membrii familiei din cauza pandemiei și pentru că ori chiar nu neapărat să fi murit oamenii, dar să fi Murit mulți. Da, au murit foarte chiar mulți. Chiar astăzi am primit un mesaj de la o mămică de la mine din clasă că din pricina COVID-ului a murit cineva apropiat. Deci, da, asta este. Dar mulți știu că au căpătat un fel de demență, adică paranoie și foarte multe
Da, am auzit și eu de cazuri de felul ăsta. Din fericire, sunt tratabile. Din fericire, există medicamente pentru asta. Chiar știu un caz în care a suferit timp de 5-6 luni de zile, a avut nevoie de medicație, dar a traversat și acum e bine. Până la urmă și boala face parte din viața noastră. Și moartea face, cu tot regretul, face parte din viața noastră. Trebuie să ne înarmăm cu răbdare, cu mult curaj, cu dorință de a trăi și de a ne bucura de fiecare moment și de a lupta, a avea curaj să lupți cu lucrurile pe care le întâlnim în fiecare zi. Asta a fost profundă, nu? Da. Noi nu cred că am ajuns să avem pe cineva care să fie... Din fericire. Da, din fericire. Să fie decedat în cauza COVID-ului, dar cred că ar fi groaznic și pentru familiile care au pățit asta, e puțin mai... Este într-adevăr. Îmi aduc aminte că la începutul, înainte să fie toată chestia cu lockdown și cu carantină, mă uitam pe telefon și râdeam la glumele cu corona, că se zicea că vine din China, nu știu ce. Că n-a fiert bine liliacul, nu? Da. Și după aia a venit toată asta peste noi, așa, și mă gândesc acum ce minte de copil aveam atunci. Astea sunt niște chestii firești. Evident că aveai minte de copil, pentru că și-a putut copil ești. Da. Sunt niște lucruri noi pe care nu le-a mai trăit nimeni. Au fost bulversante și pentru voi, au fost bulversant și pentru adulți și pentru persoanele de vârsta a treia. Sunt lucruri cu care trebuie, din păcate, să ne obișnuim. Se spune chiar că asta este prima dintre pandemii și că vor urma și altele, ca urmare a condițiilor de mediu care s-au schimbat foarte mult. Cumva să zic că e în firea lucrurilor să se întâmple și chestii de felul ăsta. Avem de învățat de pe urma lor. Deja acum suntem mult mai înarmați, așa ca să zic, și mai deștepți în ceea ce privește o pandemie față de ce se întâmpla acum 2 ani de zile, când toată lumea erau împărțiți. Unii erau speriați, unii nu erau speriați și așa mai departe. Eu am văzut oameni care s-au transformat de la neîncrezători la a se vaccina, la râde de mine că ies cu masca pe stradă sau că vreau să mă vaccinez și la îmi spune, știi, m-am vaccinat și eu, pentru că n-am fost suficient de informat atunci. Dar Sunt persoanele care mergeau singure în mașină cu masca pe față, am mai văzut. Asta se poate datora și din cauza comodității. Recunosc că și eu am umblat o perioadă cu masca singură în mașină. Și mama. Mai ales la început. Și mama. Pentru că nu știai cum să tratezi. Na, a fost o scufundare în necunoscut. Din fericire am învățat să notăm. Dar și din cauza comodității. Dacă intri într-un magazin, într-altul, nu-ți mai dai masca jos. Știi că urmează să ajungi în altă parte. Plus de asta se întâmplă să o și uiți. Mi s-a întâmplat să uit de destule ori dacă mă gândesc la alte lucruri și atunci să țin masca chiar dacă nu mai era nevoie. Da. Acum n-a intrat nimeni în casele oamenilor, dacă și în casă o poartă. Da. Ideea este că ne obișnuim cu fel de situații. Unele mai amuzante, altele mai puțin amuzante. Și dacă o persoană are un membru al familiei care de la pandemie, că a avut corona, a început să sufere de demență, cum ați menționat mai devreme, ce ar putea să facă? Este ceva ce ar putea să facă? Este ceva ce ar putea să facă. În afară de medicația pe care o ia membrul familiei, ar putea merge cu toții la un specialist și să ceară niște lămuriri, să ceară niște recomandări, nu neapărat niște sfaturi, dar niște recomandări, pentru că e o situație cu care nu s-au mai confruntat, e o situație nouă,
Și atunci nu totdeauna știi ce să faci. Și nu totdeauna Google-ul este bun la orice, oricând, oricum. Pentru că specialistul te și relaxează, îți îndepărtează frica și teama, te învață niște lucruri în așa fel încât să poți să fii din nou stăpân pe tine și să nu iei razna. Nu facem dintr-un lucru mic ceva prea mare, peste care nu putem trece. În afară de moarte, totul e rezolvabil. Păi, nu știu, eu cu pandemia par nu am ce, sau cam epuizat întrebările, dar dacă ar fi, să spunem, nu mă bag prea mult în chestiile medicale sau să vorbim despre vaccinați, nevaccinați, pentru că nu putem. Mai ales că niciuna nu are cunoștințe despre treaba da, asta. Da, na. Adică nici eu. În rest, nu știu, știu că mie mi s-au schimbat foarte mult cariera pentru visurile mele. Înainte voiam să fiu medic veterinar, înainte de pandemie, după aceea am vrut să merg pe engleză, am dat la engleză intensiv și acum vreau să mă duc la psihologie și... Asta e o veste bună. Și am început să mă, nu știu dacă doar eu, dar știu că foarte mulți prieteni au început să se documenteze despre diferite boli mentale, cum ar fi depresia, anxietatea, acestea au devenit din ce în ce mai comune. Nu sunt niște boli, sunt niște tulburări. Da. Nu ești bolnav, propriu zis. Asta în a te schimba, cred că v-a zis și vouă la clasă, că nu e important ce îți dorești, e important să îți dorești tot timpul ceva, e specific vârstei să-ți schimbi, nu e nimic, n-ar fi nicio tragedie dacă la anul ți-ai dorit să te faci altceva, deci să dai la facultate de muzică, să zicem, sau să te faci profesoară de desen, nu te oprește nimeni. E normal să vă schimbați la vârsta asta ideile. Eu aș zice că pandemia a adus și un plus în viețile noastre, pentru că am descoperit că putem face lucruri sau ne gândim la lucruri la care nu ne-am mai gândit sau pe care nu le-am mai făcut până acum. Adică fiecare perioadă din istorie a avut și lucruri bune, a avut și lucruri mai puțin bune. Dar, da, cum zici tu, poate te face să fii un pic mai atent. Apropo de ce ziceam mai devreme, că dacă tu stai bine cu psihicul și stai bine cu încrederea în tine și cu dorința de a te dezvolta, treaba asta te poate ajuta să te îmbolnăvești mai puțin, de exemplu. Să fii mai atent la tine, să fii mai atent la ce ți-ar face bine și așa mai departe. Da. Eu una mă bucur că au devenit din ce în ce mai... Adică nu mai este un subiect tabu acesta cu... Păi, evoluăm și noi ca societate. Da. Nu mai crede lumea că dacă te duci la psiholog ești dus cu capul. Deși nici asta nu e un lucru... Eu n-am înțeles de ce se râde sau de ce se stigmatizează așa cineva care are o tulburare de felul ăsta și ajunge la psihiatru. Se poate trata. Este ca și cum ai râde de cineva care s-a îmbolnăvit de ficat. Deci nu e nimic rușinos în asta. Nu e rușinos să fii bolnav. E un lucru care se poate întâmpla oricui. Da, este într-adevăr mai multă, mult mai multă deschidere decât altă dată. Nu suficientă, dar e oricum mai multă. Probabil că anumite persoane au simțit această afectare din partea pandemiei și au început să se documenteze mai mult pe exact. Asta. Bună observație, așa este, da. Cred că a ajutat din punctul ăsta de vedere. Și pentru persoanele care încă consideră că dacă te duci la psiholog, te duci să te simți mai bine, încă ești nebun, ești dus cu pluta, ce ați putea să le spuneți lor? Păi, nu poți să te
pronunți asupra unui lucru dacă nu-l cunoști. Vino să vezi, le-aș zice la toți, vino să vezi cum e. Dacă eu tuturor clienților mei le spun așa. Avem o primă întâlnire, asta mi se întâmplă mai ales cu copiii pe care îi aduc părinții, pe unii dintre ei îi aduc cu forța, ceea ce nu e taman în regulă, pentru că copilul deja vine încărcat, că mă duc într-un loc unde mama m-a obligat să mă duc și eu nu știu cum arată lucrurile acolo. Și atunci le spun, vin o dată să vezi despre ce e vorba, ai libertatea să pleci dacă nu-ți convine sau dacă nu-ți place ceva. Dacă nu mă placi tu pe mine ca persoană, poți să te ridici să pleci, nu ai nicio opreliște. Și la sfârșitul ședinței tuturor le spun, vreau să-mi faceți o programare pentru săptămâna următoare. Mai așteptăm câteva zile, mă pot suna. Poate cine știe, trăiești cu impresia că n-a fost chiar atât de bine. Sau poate că ai zis din jenă, vreau o programare data următoare. Așteptăm câteva zile. Dacă ți se pare la fel de bună ideea, o poți face. Dar nu pot să-mi dau cu părerea sau să spun despre o mâncare, nu-mi place, dar n-am gustat-o niciodată. E de văzut, e un lucru nou de explorat. Părinții pot învăța multe lucruri la cabinetul psihologului, eu întotdeauna chem și părinții și discut și cu ei, înainte sau după. Da, mai sunt anumiți părinți care ei sunt împotriva chestii cu psihologie, știu. Da. Că ce poți tu să înveți acolo? Ce probleme ai tu? Ce poți tu de la un psiholog și nu poți de la mine? Exact, da. Mi-ai luat vorba de vorbit. Cu mine nu poți să vorbești? Nu. Pentru că sunt anumite lucruri pe care un copil nu le poate vorbi cu mama sau cu tata. Fie din jenă, fie de frică, fie de teamă că s-ar putea supăra. Sau poate anumiți părinți sunt ei problema pentru care copilul trebuie să meargă la psiholog. Dar cel mai adesea, sau ca să nu zic că tot timpul problema este la părinți, niciodată la copii. Știți că se spune, copilul este oglinda a ceea ce se întâmplă acasă. Da, acum este și generația care nu a fost atât de informată și noi care suntem informați. Și cam atât ar fi. Am vorbit și despre pandemie și vă mulțumim. Vă mulțumim că ați venit la noi la emisiune. Da, și că ne-ați acceptat invitația. Cu plăcere. Cum puteam să o refuz. Noi vă așteptăm fiecare marți seară de la ora 21. Vă mulțumim că ne-ați ascultat. O seară frumoasă. O seară frumoasă.